Prima băiță a bebelușului e una dintre cele mai emoționante experiențe a unei proaspete mămici. De cele mai multe ori, frica o copleșește și nu știe cum să procedeze, astfel încât să nu dăuneze micuțului. Medicii spun că băile trebuie realizate zilnic din momentul nașterii, iar în cadrul procesului se recomandă participarea ambilor părinți. Pentru mai multă siguranță, pot cere ajutorul unei persoane cu experiență sau să țină cont de sfaturile unui specialist. Folosim produse absolut doar din farmacii procurate, să fie fără culoare, fără miros, strict destinate copiilor. Temperatura camerei în care facem băița trebuie să fie 23-25 grade Celsius, ea trebuie să fie cu 2-3 grade mai mult decât în odaia în care este adus copilașul după băiță. Temperatura apei optimală pentru băiță este 37-38 de grade. Înainte de băiță, se recomandă un masaj ușor sau câteva exerciții pentru a-l înviora pe cel mic, iar părinții sunt îndemnați să se echipeze din timp cu toate cele necesare. Trebuie înainte de băiță să facă un pic de exerciții ca copilașul să se învioreze, mai apoi facem băița. Un moment important este să facem băița înainte de a hrăni copilul. Mai întâi facem băița, îmbrăcăm copilașul și apoi îl hrănim, ca să nu fie riscul de regurgitare, să apară ca copilul să se nece. Pregătim totul pentru băiță, tot ce avem necesar pentru a scoate copilul din băiță să fie lângă noi, ca să nu alergăm cu copilul umed prin casă, să căutăm șervețe, să căutăm pelincuțe sau hăinuțe cu care să-l îmbrăcăm. Când ajungem la momentul băiței, punem pelincuța, învelim copilașul și încetişor începem să facem băița. Punem piciorușele în apă, încetişor neapărat la băiță participe ambii părinți. La fel, potrivit medicilor, se acordă o atenție deosebită produselor cosmetice. În primele luni de viață se recomandă doar uleiul pentru masaj, iar mai târziu pot fi folosite șamponul, gelul special pentru copii, cum ar fi cel de la producătorul HIP. De obicei, dacă copilașul nu are o dermatită atopică sau ceva și nu necesită ceva produse specificate de către medicul specialist să le folosească după băiță, pielea nu este uscată, nu prea se recomandă după băiță de folosit careva produse cosmetice. Deci, înainte de băiță, când facem masajul exerciții, folosim uleieșul de masaj, lăsăm pielea să se înmoaie, absorbe uleieșul, facem băița și după băiță dăm pace copilașului să respire curat. În cazul apariției unor alergii, părinții trebuie să ceară sfatul unui medic pediatru. La fel, în timpul băiței, cei mici au nevoie de supraveghere continuă, iar toate jucăriile și alte accesorii folosite trebuie alese cu grijă și potrivit vârstei.